Salutare, eu sunt Anonimus și alături de prietenul meu, Teo, Rockcrafters. Da. Haideți să începem. Hai mă. Da. Am început. Ei. Nu murim. Ce bun. Nu. Am luat doar... Începe PvP-ul și omor. Capul meu. Și omor. Stai că eu luai foc. Ăla din nu mor, da? A, uite că... Ce bine. What? Eu ați murit ăla. Eu fug prin casă. Ia. LOL. Nu, mi-a dat foc. Nu. Eu am luat o platoșă de fier. Era să mă omoare unul, frate. Într-o fucking 1,5 inimă rămânse. Într-o fucking 1,5. Mare fail. Mă prind aici. Scăpare. Yes. Ai, tati. Nu știu nicio rută pe mapa asta, da? Eu nu mai știu pe unde merg. Am încercat noi să filmăm pe o mapă care știam eu o rută, dar am dat fail. Că da. Mamă, stai să știu spart pe ăsta, dacă n-aș avea atât de puține inimi. What? Ce? Nu. Ce era chestia asta, că m-am înțeles nimic. Da, apeși pe buton și intră în tine. Ce fain. Ce timp visezi, bă, încercai să-i pun foc și nu pot. Ăsta-i nu, frate. Fuge de rupe pe pământ. Ia stai să ieși kill-ul, da. Hai, frate! Nu pot să-l ating, bu! Mă omoară, bă. Te omoră. Nu. Mă să e doi inimi. Ăsta are la inimă și nu e bine pentru vârsta ta. Ce? Eu, rachetul poate fi de inimă. Te screme acum sau ce? Măcar Fugi. Eu n-am găsit mâncare. De Doamne, cum mai trebuie? Pe full armură. Mai îmi trebuie decât buți. Eu mai trebuie doar jambier. Jambier. Dacă am full diamant, pe toți îi rup. Bă, ce zici că am intrat cu un skin de fată și am câștigat Survival Games. Survival Games. Bă. Survival Games. Jucăm Minecraft. Minecraft și jucăm Survival Games. Survival Games. Survival Games. Man, presimt că aici e o capcană. Dau la pariu. Presimt că acum o să găsesc full diamond. Da, la pariu. Bă. Mi se pără. Ți se pără? Un prieten a avut chestplay de diamond și cu nu știu ce chestii de diamond și cu buți, parcă nu știu. Bă, frate, Ne-a luat așa pe dic pe toți, frate. Mai merg mult în sus. Și în sfârșit ajung să-i. Am găsit mâncare. Parcurul vieții. Uite mâncă. Noi iron băț. Facem sabie de fer. Lol, frate, dar tu știi câte beți am? Eu am 4. Hai, frate, ăsta-i spawn-ul, nu? Doar dacă găsesc un crafting table, fac o sabie de aur. De aur îl fac de fier, așa că Țapă. Era să mor. Vlad, țapă. Era să fac mor, man. Foarte viața. Hai, acum să vezi cât... Bă, parcă te văd, ia stai pe loc. Bă, grele e. Tu ești.
tu ești. Stai pe loc, nu? Cum mă cheamă? Stai că nu vă prin perete, că-s la înălțime mare. Bă, sincer. Așteaptă-mă acolo. Nu ai cumva o platoșă de aur? Nu? Uite și de kill. A, nu erai tu. Acum trebuie să fiu pe fază. Să vezi cum îl sperii cu moaca mea. What? Ce s-a întâmplat? Mai se întâmplă așa câteodată la serverul ăsta? Deci da așa, frate, ca și cum ar avea What? pentru o secundă. Nu! Nu, hackerul vieții! Ai de capul meu. Na. Am murit. Hacker! Am murit. Și eu. Bă, tu... Mă să văd. Viața lui de copil. Eu le iau pâinea de la ăștia. Chestia asta cu Nexus mă ajută să văd viața playerului. Dacă Optifine... Ăsta are sabie de diamant. Așa. Deci mă... What? Uihi, am sabie de diamant. Ajută să văd la cât metri e. Și... câtă viață are? Da, moare. Dar dau la pariu că pierde asta. Dar pierde dacă nu e hacker. Am sabie de diamant. What? Iar mi se întâmplă așa cum... se întâmplă la server. Cred că dă refresh la ceamă, ceva de... L-am omorât. Tu ești ăsta, mă, nu... Nu, eu nu sunt la. Pe ce are nici nu? LOL! Bă, dar cum fac ăștia artificiile ăștia cu moacă de creeper? Tu meni items scopși. Hai că ăsta a fost și episodul. Da. Ne-a luat bătaie. Nu uitați de un like și un subscribe dacă v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa!